Ok, de salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. De data asta încercăm Skywars și suntem pe serverul la Addicted 2. Și haideți să începem. Suntem 11 din 12 jucători. Suntem 12 din 12 și jocul începem. Și haideți să vedem dacă putem să câștigăm. Eu zic că se poate cu puțină muncă. Haideți. Aoleu, tot ies oamenii. Toată lumea votează pentru cufere OP, nu știu de ce, dar hai. 2, 1 și începem. Am ratat un chest. Avem ender pearl-uri, deci asta este bine. Nu-mi pun încă armura, că poate sunt ceva de diamond. Da. Așa, am și blocurile și ender pearl-urile. Ender pearl-urile sunt chiar bune. Am și săgețile, poate găsi marc. Deci, pe 2, 3, 4. Și haideți să începem ca numărul. Haideți să... Opa! Uitați că avem și prima victimă, care o să moară chiar acum. Tipule, mori. Mamă, ce l-am aruncat pe tip. Trebuie să avem grijă. Ia tipa, hai tipa, nu face. Aștept. Să-i facem o surpriză. Surprise! Salut, ce faci? Am căzut sus. Are ceva, cred că hack sau ceva. Dă prea bine. Și am avut puțin lag. Mor. De ce nu moare? A murit, mamă. Am avut puține emoții acolo. Și avem arc. Perfect. I-am dat foc, deci e bine, i-am dat foc. O să mor. A murit. Și mai aveam puțin. Ce mă nervează. Păi, ok, o să pun pauză aici și o să revin următorul meci. Ok, am revenit și cu al doilea meci. Ne aflăm pe mapa Castle și am început. Scuzați dacă o să se audă clipul prea tare, nu am ce să-mi fac. Așa. Avem armură mereu OP, nu chiar OP, dar... și suntem full diamond, ceea ce e bine. Și acum sunt ușor, nu mixează atunci. Poțiuni. Avem puține gârlă, avem și un număr OP. După cum am spus. Așa. Și haideți să încercăm un număr normal. Și mergem pe tipul ăla de acolo să dăm un clear. Sper să... Perfect! Ce faci, tipule? În void cu tine. Salut, tipule, ai venit la mine să te omor. Și văd că e un tip acolo sus în aer, deci o să fug. Am fugit. O să mâncăm mărul open. Și o să mă bag aici la grămădeală. Și... am astupat să văd ce face acest tip. Ia uite cum îți dau. Amuzant. Ia să vedem ce o să facă acest tip. Uitați cum îl omor. Deci, uitați ce rect. Wow, get rect. N-avem nicio șansă. Ia uite-l și pe ăsta. Am dat din greșeală cu ender pearl-ul, vorbești serios. Haide. MLG. Shift și mâncăm mărul, deoarece ne avem nevoie de regenerare. Mai suntem ceva player. De ce are tipul ăsta drupul? Rog. Ok, aștept să mă regenerez și... continuăm. Sharpness. Ok, haideți să ieșim afară, nu am topor, Uite-i pe acolo, sper că nu fac timp. Ba da, fac timp.
Asta o să fie cam greu de bătut. Dar dacă mâncăm un măr și luăm prin surprindere. Salut, tipule! Că nu Void. Ok. Sper că n-avea... Deci nu. Ok, mergem aici să omorâm și acest tip. Salut, tipule, în Void, cu tine mulțumesc. Și în momentul acesta mai rămas 2. Eu și David de Gamer 96. Care nu știu unde este. Astupăm căile de acces în prin spate. Și încerc să-l caut pe David. Dar nu-l văd. Și este puțin lag. Nu-l văd pe David. Unde este? Oare s-a făcut? Sau poate nu. Cred că e sus. Și dacă e sus, o să fie mică problemă. Sau nu. Poate putem să ne uităm cu invertoare. Și cam puțin lag. Ok, nu știu unde este. Unde ești, David? Cred că este un slab sus acolo. Puțin lag. Am provocat puțin. Dar nu văd. Haide pe liniște. Chiar n-am chef să stau de pe el totul. Într-o ziua. Și nici nu văd, nu știu unde este. Și nici busola n-am mai făcut de busola. Ceva acolo stăpnice stru, haide să facem plot. Văd, unde ești. Uitați-l pe tip, salut tipule. Nu am mâncat măr, nu. Jos, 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 e lag. Nu știu de ce e lag. A pus lavă, mori. Să pun și eu lavă. A fost lag, e mare lag, nu știu ce să fac. Nu înțeleg de ce e lag pe server. Uitați și voi, dau un el și nu pățește nimic. Sper că o să moară. Oh, GG. Fucking G. Păi, bun băieți, cam asta a fost și cu episodul acesta de Skywars. Eu am fost Raymond și până data viitoare v-am salutat. Pa, pa.